Salutare dragi prieteni și bine ați venit la o nouă rețetă! Azi pregătim plăcinte cu iaurt și smântână sau scovelgi. Eu le cunosc sub numele acesta în zona Dobrogei, dar acum depinzând de zona în care locuiți, poate că se numesc în alt fel. Spuneți-mi voi în comentarii cum se numesc aceste plăcinte în zona în care locuiți. Rețeta este foarte ușoară, iar pentru ingrediente nu este neapărat nevoie de cântar, dar ca întotdeauna vă voi lăsa ingredientele și cântărite. Bunicile noastre pe vremuri pregăteau aceste scovelgi fără să cântărească niciun ingredient și ieșeau foarte bune. Totul se măsura cu lingura, cana sau paharul, așa că eu vă invit să rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Haideți să vedem mai întâi ingredientele necesare pentru scovelgile noastre. Vom avea nevoie de un pahar de iaurt. Iaurtul meu cântărește 125 de grame. Iar după ce am să-l golesc, voi folosi același pahar de iaurt pentru a măsura și smântâna. Deci cântărite sunt 125 de grame de iaurt și 125 de grame de smântână. Avem nevoie și de un ou, 2-3 linguri de zahăr, un praf de sare, o cană și 3 sferturi de făină și o lingură de praf de copt. Eu am pus într-un bol încăpător prima cană de făină cernută. Acum vă voi arăta și cea de-a doua cană, care nu este plină de tot, îi lipsesc aproximativ 2 degete. O voi pune și pe aceasta în bol. Eu făina am cernut-o înainte și, cum vă spun întotdeauna, este foarte important să cernem făina înainte de a pregăti orice preparat, pentru că așa eliminăm eventuale impurități și oxigenăm făina. Vă arăt din nou mai de aproape cana. Este o cană din aceasta mare care cu ingrediente uscate cântărește 220 de grame, iar cu ingrediente lichide în jur de 300 de ml. Odată ce am cernut făina, o dăm deoparte și într-un alt castron vom amesteca celelalte ingrediente. Punem paharul de iaurt, iar după aceea cu acest pahar de iaurt vom măsura și cantitatea de smântână. O adăugăm și pe ea peste iaurt. Înainte de a adăuga și oul, putem să-l batem un pic înainte pentru a-l omogeniza. Punem și praful de sare, iar apoi și zahărul. Vom amesteca foarte bine cutelul până când vom obține un amestec omogen. După ce s-au amestecat foarte bine ingredientele, adăugăm și praful de copt și mai amestecăm încă un pic. În castronul cu făină vom forma o gropiță în mijloc, unde vom adăuga ingredientele lichide. Acum vom amesteca cu furculița în mod circular pentru a încorpora puțin câte puțin făina. Când nu se mai poate amesteca cu furculița, o dăm deoparte și continuăm frământatul cu mâna până când făina este încorporată în totalitate. Este posibil ca, în funcție de tipul de făină pe care îl veți folosi, să vă mai rămână puțină făină sau să mai fie nevoie de câteva linguri. De obicei, la această rețetă, bunicile noastre foloseau făină cât cuprinde, așa era vorba lor. Ele adăugau ingredientele și amestecau până obțineau un aluat compact, iar făina rămasă o dădeau deoparte, o cerneau și o foloseau la un alt preparat. Eu v-am spus cantitatea aproximativă de făină, sunt 360 de grame sau o cană și 3 sferturi, dar v-am spus, depinzând de tipul de făină folosit, poate va mai fi nevoie de încă un pic de făină sau poate vă va rămâne. Totul este să avem la îndemână încă puțină făină cernută pentru frământare. Acum că aluatul s-a format, eu voi continua să frământ încă puțin în bol până va fi incorporată toată făina de la bază. Dacă vedeți că vi se lipește aluatul de mână, puteți să mai adăugați încă un pic de făină și să frământați până când vedeți că nu se mai lipește. dar să nu adăugați prea multă făină, pentru că atunci aluatul se va face foarte vârtos, va fi mai greu de lucrat,
iar gogoșile nu vor mai ieși atât de fragede și pufoase. După cum vedeți, eu le numesc gogoși, plăcinte sau scoverci, pentru că în realitate nu știu cum se numește în fiecare zonă a țării. După cum vă spuneam și la început, puteți să-mi lăsați un comentariu și să-mi spuneți cum se numesc în zona în care voi locui. Eu am mai frământat aluatul în castron timp de 3-4 minute, după care l-am format într-o bilă și acum cel mai important pentru orice aluat pe care îl pregătim este să-l lăsăm să se odihnească cel puțin 10 minute. Dacă nu este făcut cu drojdie, îl lăsăm să se odihnească, îl acoperim cu un prosop curat de bucătărie sau cu folie alimentară și îl lăsăm cel puțin 10 minute la odihnă, pentru că în așa fel particulele de făină se vor umezi, iar aluatul va deveni mult mai elastic. Și după 10 minute voi scoate aluatul din bol. După cum puteți observa, el este foarte moale, elastic și nu se lipește deloc de mâini. Presărăm un pic de făină pe blatul de lucru și pe deasupra aluatului. Îl vom frământa foarte puțin. Îl formăm într-un sul, după care îl vom tăia în bucăți aproximativ egale. Luăm fiecare parte de aluat și o formăm într-o bilă. Iar acum începem să le dăm formă scovergilor noastre. Putem să o facem pur și simplu cu mâna sau cu ajutorul unui sucitor. Eu am să vă arăt în ambele moduri. Este foarte ușor. Întindem aluatul cu ajutorul mâinilor pe blatul de lucru. Putem să-i dăm formă ovală sau formă rotundă, acum depinde de gustul fiecăruia. După ce am făcut prima plăcintă, o așezăm pe un tocător sau pur și simplu pe masă, unde am presărat înainte un pic de făină. Continuăm să facem și celelalte scoverci, vă voi arăta acum și cu sucitorul, este foarte simplu. Formați foaia cu o grosime de 2-3 mm și cu forma dorită, rotundă sau ovală. Odată ce am terminat de format toate scovergile, vom pune o tigaie la foc și vom adăuga destul ulei pentru prăjit. Lăsăm uleiul să se încingă foarte bine. Și pentru a încerca să vedem temperatura optimă pentru prăjit, putem să punem o bucată de aluat în interior, iar când uleiul a început să sfârie în jurul aluatului, înseamnă că are temperatura optimă pentru a începe să prăjim scovergile. Punem câte una în tigaie și o prăjim la foc moderat, aproximativ 1 minut, 1 minut și jumătate sau până când se vede rumenă. O întoarcem și pe partea cealaltă și o prăjim la fel până când se vede rumenă. Cu ajutorul unei furculițe înțepăm scovergile în timpul prăjirii din loc în loc, pentru că așa uleiul va pătrunde și în interior și se vor face foarte bine. Am să vă arăt mai de aproape cum cresc gogoșile în timpul prăjirii, uitați cum fac bășicuțe, aluatul este extraordinar de bun. Când este gata, o putem scoate într-o farfurie unde am pus șervețele sau prosoape de hârtie pentru a elimina un pic din excesul de ulei. Și vom face același lucru și cu celelalte scoverci, iar dacă mai este nevoie de ulei în timpul prăjirii, puteți să mai adăugați, doar că trebuie să-l lăsați să se încingă, să ajungă la temperatura optimă pentru prăjire. Scovergile sunt gata, uitați cât de bine arată, haideți să rupem una să vedeți cum arată și în interior. Sunt atât de fragede, pufoase și miros extraordinar de plăcut. Aceste scoverci sau plăcinte cu iaurt și smântână sunt ideale pentru micul dejun sau ca gustare. Le puteți însoți cu un pahar de iaurt sau cu smântână, ce să vă spun, este un deliciu. Încercați și voi rețeta pentru că sunt sigură că vă va încânta și după cum ați văzut, este foarte ușoară. Dragii mei, până aici rețeta de astăzi, sper că v-a plăcut și dacă este așa, nu uitați de like, share, subscribe. Mă puteți urmări și în rețelele sociale, vă voi lăsa linkurile în descrierea acestui videoclip. Eu vă mulțumesc tuturor pentru vizionare, vă aștept și la rețeta următoare, aveți grijă de voi și numai bine!